Salutare! În videoul de astăzi o să fie vorba despre plastic. Mai exact schimbarea uleiului, a filtrelor și a bujiilor la o Skoda Fabia de tip 1 cu ultimul motor de Skoda, adevărat, cel de 1.4 MPI. Neavând un șaht sau un elevator, am pus mașina pe niște dale pentru a avea un acces mai ușor la baia de ulei. Pentru a desface bușonul, aveți nevoie de un imbus de 8. Se poate observa că, deși am ridicat mașina doar 5 cm, am suficient spațiu pentru a desface și a colecta uleiul uzat. Următorul pas este să desfac capacul de protecție a motorului. Aveți nevoie de o șurubelniță dreaptă, o tubulară de 10 și de o cârpă. Scot joja de ulei. Bușonul. Iar cu șurubelnița scot capacele ce ascund două piulițe ce fixează capacul de protecție a motorului. Cu tubulara de 10 desfac cele două piulițe, după care pot să îndepărtez capacul de protecție. Pe spatele capacului se află un alt bușon pe care o să-l folosesc. Pentru a schimba bujiile, dar și pentru un acces mai ușor asupra filtrului de ulei, o să scot bobina de inducție. Aceasta este ținută în loc de două piulițe cu cap de 13. Piulițele sunt situate în partea de jos. După îndepărtarea bobinei de inducție, pot să scot bujiile. În afară de faptul că filetul bujiilor este puțin corodat, totul pare în regulă. Următorul pas este schimbarea filtrului de aer. Pentru acest lucru aveți nevoie de o șurubelniță dreaptă și una în cruce. Cu șurubelța dreaptă desfacem burlanul ce duce la galeria de admise, iar cu cea în cruce carcasa filtrului de aer. Filtrul vechi de aer nu arată rău, dar totuși o să-l schimb cu unul nou și o să asamblez totul la loc. După aproximativ 30 de minute, pun înapoi bușonul de la baia de ulei și desfac filtrul de ulei vechi. Accesul la filtrul de ulei este relativ bun, iar după ce desfac filtrul, scurg excesul de ulei direct în recipientul în care am colectat uleiul din motor. Aceeași observație ca și în celelalte videouri. Mai exact, umpleți filtrul cu puțin ulei pentru o amorsare mai rapidă a circuitului și gresați garnitura. După care montez filtrul înapoi și îl strâng. O să folosesc puțin ulei de motor pentru a pune bujiile noi și pentru a preveni ca filetul lor să mai corodeze.
Pun o cantitate foarte mică de ulei pe filet, după care le montez pe rând. Și le strâng. Pun bobina de inducție înapoi și strâng cele două piulițe cu cap de 13. Colectez uleiul uzat, pe care o să-l predau ulterior unui centru de colectare a deșeurilor periculoase. Torn uleiul nou în motor. Capacitatea de ulei recomandată pentru acest motor este de 4 litri. Schimbul de ulei este recomandat la fiecare 15.000 de km sau un an. Totuși, vă recomand să-l schimbați la maxim 10.000 de km. După care montez capacul de protecție a motorului, pun bușonul, joja, strâng cele două piulițe și pun înapoi căpăcelele. Filtrul de polen este situat pe partea pasagerului, lângă consola centrală. Împing cele două cleme spre centru, după care scot capacul de fixare, urmat de filtrul de polen. Îndepărtez filtrul vechi, după care îl montez pe cel nou. Carcasa filtrului de polen are o mică clemă care trebuie orientată către consola centrală. Pun filtrul de polen înapoi și montez capacul de protecție. Următorul pas este schimbarea filtrului de benzină. Acesta este situat sub ușa dreapta spate. Dau mașina jos, după care o urc cu roata dreapta spate pe o rampă pentru un acces mai ușor. Poate vedea exact unde este poziționat filtrul de benzină. Desfac șurubul ce fixează filtrul de benzină și scot clemele de fixare a conductelor. Vă recomand să cumpărați un filtru de benzină care să aibă în set și clemele de fixare. Acestea se rup extrem de ușor. Am fost extrem de curios să văd cum arată în interior un filtru de benzină de injecție, având în vedere că există niște mituri cum că ar fi goale în interior. Așa că l-am desfăcut. Față de filtrele de benzină de carburație, acesta are o supapă unisens. Pun filtrul nou înapoi, conectez conductele și îl fixez pe poziție. Ultimul pas este să resetez revizia uleiului. Pentru a face acest lucru, țineți apăsat butonul de reglare a ceasului și puneți contactul. După ce apare în bord mesajul Service Oil, rotiți de buton în partea dreaptă pentru a reseta. Vă mulțumesc pentru vizionare!